Ia joacă-te τώρα, măre, cu pușile tale. A țați este rucutită companie învelite ți este? Pupușe. Care pupușe este țați? Dorme. Dormi? O învârtiți ghini? Să nu curadze? Nu curadze, mă. A, ghini, alam acolo? Ia spune-i cum le cheamă țările tute? Aici este o Clementina, este Maria, este Cleopatra, este Corina, este... Ore, spune-i se stranie Artura. Aici are galbene, aici are fișe, aici are verdi, aici are fișe, aici are albe, aici are fișe, aici are roșii, aici are galbene, nucă cu morcă scoalbe. A țați este rucutită în padă, ți este? Cu morcă, scupă, e? Ne? Ruși? Nu. Ce sunt pe aici? Mutra? A ruși sunt, nu pușa. Sunt nuci cu galben. Bravo! A țați are albă stranie, ți este? Este. O, cu care se mărtează ea? Cu asta. Ți este ță? Pângheba. O să fițem nume de tora? Nu a fisica. Nu, a? Fisica. Gen. Hai, joacă-te tora, ia-le de acolo, bagă-le sus, bagă-le hima. Să ne auzit ceva. Se surpare. Se surpare. Se iau de acolo. Cât ți-ați leghe tora așa? A papie. Vine Nicu să le surrupe, Nicu, a joacă-te câte vrei. Ale nu ori. Vă înțeles să-mi ți este din baba. Nu știu. Ți este? Nu știu. Mujer este. Da? Are piste pește sau piste mulher? Este piste de pește. Dise de pește. Dise de pește, dise de mulher. Aha. Ți are la gurmatul din baba? Asta? Ne. Ce faci? Asta golare. Ți are ță? Jordan. Ba, la mei ți băgăm? Din joc. La degetul? Ne. Și la urechi? Pare. Veri, pușa baba. La jucați-vă, tora, haideți. Alam ce face, cu ți-l pupușă? Căgiuși. Se alinea Alam, pe cațul. A cațul nu cade. Avași, nu cade. Avași, nu se urui tine. Avași, țeanul ghine și-mi soare. Așa, bravo, alasă-l. Alasă-l cu furitul. Avași, mure, tine, o să-i scoți, vă rog.